Vă salut, prieteni! Astăzi o să vă prezint o teorie conspirațională care a pus pe gânduri mulți oameni de știință și fizicieni renumiți. Conform unor rapoarte declasificate, există o specie extraterestră foarte ostilă omenirii numită Trantaloizi. De-a lungul ultimelor 4-5 decenii din secolul trecut, datorită numărului foarte mare de observații și rapoarte OZN, precum și a numeroaselor întâlniri de gradul 3 care au avut loc în mai multe țări ale lumii, câțiva foști ofițeri din serviciile secrete americane și ale marinei americane s-au decis să dea adevărul pe față. Astfel, acești foști ofițeri au demarat o anchetă împreună cu foști oficiali guvernamentali din administrațiile președinților care s-au succedat la Casa Albă cel puțin din 1990 încoace. Răspunsul din partea acestor foști oficiali ai guvernului american, care totuși au dorit să-și păstreze anonimatul din anumite rațiuni, a fost că în sfârșit se recunoaște oficial existența și mai ales realitatea OZN-urilor ca obiecte ce aparțin altor civilizații extraterestre. Există și dovezi ale piloților militari din US Air Force și una dintre problemele care au fost puse, prin prisma unei asemenea realități, este dacă nu cumva, cu toată tehnologia noastră modernă, suntem totuși depășiți de tehnologia deținută de aceste OZN-uri. Este evident că acestea aparțin diferitelor civilizații și conform unor rapoarte declasificate, există o specie extraterestră foarte ostilă omenirii, numită Trantaloizi, care are la activ răpiri de oameni și de animale pentru recoltarea de material genetic divers. Cine sunt acești Trantaloizi? Rapoartele desecretizate în ultimii ani au ajuns în mâinile anumitor jurnaliști de investigații paranormale foarte serioși, precum Linda Moulton, care în anii 90 și-a început în acest sens cercetările sale, legate de celebrele cazuri de mutilare a vacilor găsite pe diferite câmpuri din Anglia. În luna martie anului 2017, ea a realizat un interviu într-unul din episoadele serialului documentar Extraterestrii Antici, în cursul căruia a reluat faptul că a intrat în posesia mai multor documente declasificate, oferite ei de către anumiți foști ofițeri ai unor servicii secrete, care între timp s-au pensionat. Din tot materialul documentar care a ajuns la ea, Linda a afirmat că printre multe specii de extraterestri care deja există de zeci de mii de ani pe pământ vizitându-l periodic, există o specie foarte ostilă omenirii și anume acești Trantaloizi. Datele declasificate fac referire la sistemul stelar de origine a acestei specii, sistemul stelar Epsilon Eridani, aflat la 10,47 de ani lumină față de noi. Culmea este că astrofizicienii au identificat de-abia în 2016 acest sistem stelar cu mai multă acuratețe datorită telescoapelor spațiale de mare putere. Chiar dacă steaua Epsilon Eridani e ceva mai rece decât soarele nostru, observațiile astrofizicienilor au pus în evidență faptul că în acel sistem stelar există o planetă de mărime aproximativă a lui Jupiter, situată cam la o distanță asemănătoare cu cea dintre Jupiter și Soare. Deci, astrofizicienii confirmă ceea ce informațiile declasificate spuneau încă din anii 50. Unele informații transmise de către Linda Moulton despre Trantaloizi este că aceștia sunt o specie creată de către civilizația numită generic Ebeni. La un anumit moment al evoluției sale ca specie creată, cea trantaloidă, care are un aspect insectoid, a scăpat de sub controlul ebenilor, devenind de sine stătătoare. Una dintre cele mai ciudate abilități telepatice mentale cu care a fost datată genetic specia trantaloizilor este aceea de a se camufla sub aspectul unor umanoizi înalți, blonzi și cu ochi albaștri. De astfel, în tablițele de smarald ale lui Todd Hermans, acesta a scris la un moment dat că aceste creaturi s-au înfiripat printre regii din vechime, omorându-i și luându-le locul cu falsă înfățișare umană. Să fie Trantaloizii acea specie denumită diavol în Biblie? Și din acest punct toate lucrurile se leagă, deoarece odată ajuns pe pământ, și mai ales în vremurile revoluției industriale de pe pământ, Trantaloizii și-au luat forme umane, devenind în acest fel antica grupare numită Illuminati. Am spus în prima parte a acestui material despre faptul că aspectul Trantaloizilor este acela, cel puțin fizionomic vorbind, al unor insecte, membrele lor fiind lungi și oarecum fuziforme. Desigur, asta nu înseamnă că din punct de vedere al ochilor au mai mulți ochi precum insectele, însă ca geometrie facială sunt foarte asemănători cu aspectul insectelor. Una dintre săturile moștenite de la creatorii lor ebenii este cea a geneticii, astfel încât de-a lungul timpului Trantaloizii au fabricat alte două forme ale înfățișorii lor. Una dintre săturile moștenite de la creatorii lor ebenii este cea a geneticii, astfel încât de-a lungul timpului Trantaloizii au fabricat două alte forme ale înfățișării lor, una de tip arachnoid, precum cea a păianjenilor, și o alta de tip insecte, cum ar fi specia mantis, care seamănă cu insecta numită călugărița de pe pământ. De ce oare au ales asemenea modele?
Aceștia au studiat din planul astral fricile oamenilor față de anumite specii de animale și insecte de pe pământ și au ajuns la concluzia că oamenilor le este teamă de 3 categorii: păianjenii, șerpii și insectele prădătoare, cum este și călugărița, și au trecut de-a lungul epocilor anterioare, prin specia trantaloizilor, la răpiri pentru a putea realiza cumva o hibridizare genetică între genomul ebenilor și cel uman. Nu au reușit deoarece reptilienii nu aparțin acestei căi lactee. Trebuie spus că există pentru fiecare galaxie câte un model anume stabilit de secvențe ADN, care este aplicat apoi tuturor civilizațiilor care există în galaxia respectivă. Astfel, dacă reptilienii aparțin altei galaxii și poate altui univers dimensional, rețineți că specia lor a pătruns în universul nostru printr-un fel de ruptură spațio-temporală. Nu au putut hibridiza specia umană cu trantaloizii. Aceștia oricum reprezintă unul din cele mai mari pericole pentru galaxia noastră, deoarece au dezvoltat o supratehnologie cu care au dus războaie de cucerire în multe părți ale căii lactee. Singura posibilitate a trantaloizilor era aceea de a face o fuziune între ei și unii oameni de pe pământ, care prezentau preponderat înclinații către latura întunecată, și anume egoism, lăcomie, dispreț, etc. Ați fi uimiți să aflați că și oamenii de acest fel sunt inteligenți, uneori chiar peste medie, ceea ce le-a oferit posibilitatea de a se aduna în acea elită numită Illuminati, și anume acele familii care sunt conectate cu corpurile astrale ale trantaloizilor de secole întregi și care și-au transmis această legătură urmașilor. Aceste familii putrede bogate au adunat aproximativ 90% din toate bogățiile lumii, conducând lumea din umbră. Ca să vă dați seama, uitați-vă de exemplu la fețele fostului David Rockefeller sau a lui Jacob Rothschild, unii din liderii Illuminati cunoscuți la nivel mondial. Observați cu atenție că trăsăturile fețelor lor prezintă un aspect de insectoid, felul cum sunt ochii în raport de gură și nas, mai ales la vârsta a treia. O asemenea geometrie facială întâlnim din nefericire și pe la unii de pe la noi, ceea ce înseamnă că acești trantaloizi, chiar dacă au cam pierdut teren pe pământ în lumea fizică în fața lucrătorilor luminii, încă mențin aceste legături astrale cu corpurilor marilor șefi Illuminati în intenția de a-și păstra dominația asupra lumii noastre. Poate vă întrebați la ce le folosește așa ceva. Ei bine, trantaloizii sunt o specie care se hrănește cu fluidele emise din aurile umane. E ca atunci când mergi la o cafenea și tragi în narghilea, ca să înțelegeți. Narghileaua trantaloizilor este omenirea noastră și ei caută prin toate mijloacele posibile ca noi să emitem stări de frică, de nesiguranță, de îndoială, de agitație și de violență. Vedeți ce a fost în Franța lunile trecute, precum și în Irak de curând cu asasinarea acelui general iranian, și veți înțelege cât de mare este pericolul pentru civilizația noastră atât timp cât acești trantaloizi își fac jocurile aici pe planeta noastră. Și dacă n-au fost încă eliminați, înseamnă că această sarcină e dificil de îndeplinit. Evenimentele negative sunt pentru trantaloizi surse de alimentare și o mare parte din aceste evenimente sunt plănuite tot de ei. Asasinarea lui Kennedy, de exemplu, a fost pusă la cale de ei, deoarece Kennedy aflase despre prezența lor și intenționa să dezvăluie public acest fapt. Ca urmare, valul de frică și disperare care a cuprins Statele Unite după asasinarea lui Kennedy a fost pentru trantaloizi o cantitate enormă de energii emoționale negative cu care s-au alimentat ani de zile după aceea. La fel s-a întâmplat și cu recentul asasinat al acelui general iranian de către americani și dacă Trump a fost forțat să dea acest ordin, fiind de partea mișcării de rezistență împotriva ocultei mondiale dirijată de reptilieni și trantaloizi, rezultă că undeva în spatele scenei politice s-au dus tratative dure între părți pentru menținerea unor zone de influență. Și mai recent este lansarea în lumea acestui așa zis coronavirus al gripei, căruia deocamdată nu i s-a găsit antidotul. Dacă ar fi fost fabricat de către oameni, era realizat și antidotul, dar dacă nu s-a găsit încă soluția, înseamnă că a fost adus de trantaloizi și transmis unei grupări care nu-i convine elanul economic al Chinei. Au lovit două ținte deodată. Prima, au încercat blamarea Chinei pentru că prima dată virusul acolo se spune că ar fi apărut, și a doua, prin această manevră, au discreditat China ca putere economică ce rivalizează serios cu Statele Unite. Și dacă acestei specii urâte și urăcioase de trantaloizi nu-i pasă câți oameni mor în lumea noastră, ca să-și atingă ei scopul, ne putem da seama de ferocitatea lor, ca specie care știe doar să se infiltreze și să distrugă. De aceea, civilizațiile cosmice care au combătut specia aceasta și pe stăpânii lor în august anul trecut, în sistemul solar, și în alte zone din galaxie, au primit o ripostă din partea reptilienilor și a trantaloizilor prin apariția coronavirusului, care țintește nu doar sistemul imunitar, ci și atacarea energiei de bază a aurei umane. Este un virus energo-informațional care ne duce cu gândul la panoplia tehnologică îngrozitoare de care dispune specia aceasta extraterestră. Singurele antidoturi împotriva tehnologiei lor sunt bucuria și iubirea. Voi ce părere aveți despre acest subiect? Lăsați în comentarii părerile voastre.